Așa. Mai ziceți o dată. Sportiv local Timiș. Da. Și mi-ați dat dispoziția legală să ce? Să vă opriți. Da. Și să? Coborâți de pe bicicletă, vă rog. De ce să coborâți de pe bicicletă? Pentru că este interzis circulația bicicletelor. Cine spune asta? Această reglementare. La revedere. Care reglementare are un număr și un dată de eliberare și un emițător. Cine a emis-o, în ce dată și... Da, este o zonă de drum public reglementată prin indicator rutier, da, care interzice accesul în ABLS-uri a tuturor vehiculelor. Documentul care interzice asta vreau să mi-l arătați. Păi e vorba de codul rutier. Codul rutier nu se aplică pe zonă pietonală, altceva, hai. Mai elaborați. Conform codului rutier, care nu se aplică pe zonă pietonală, da? Pietonii sunt participați la trafic ca și bicicliști. Domnul Timiș, nu? Da. Arătați-mi cadrul legal, documentul cu număr și emis de cine, care spune că n-am voie să circul pe bicicletă pe aici. Legal se referă la... Nu că se referă, arătați-mi documentul, vreau numărul documentului. Dacă nu-l aveți la dumneavoastră, dați-mi numărul. Deci dumneavoastră dați amenzi fără să știți ce dați. Sunteți Noi dăm amenzi pe un sector de drum reglementat de Comisia de Circulație, care a amplasat... Domnul Timiș, Comisia de Circulație nu reglementează sectoare de drum. Păi nu, Consiliul Județean, nu. Consiliul Județean este administratorul drumului public. Habar n-aveți ce vorbiți. Comisia de Circulație este un instrument consultativ în subordinea Consiliului Județean, care propune pentru aprobare și Consiliul Județean aprobă. Arătați-mi documentul în care Consiliul Județean a aprobat interdicția de circulație a bicicletelor pe centrul municipiului Timișoara, da? Arătați-mi documentul. Sau dați-mi numărul lui și mă duc eu și mi-l caut după aia pe internet. Hai să vă văd, repede. Emanați ceva. Nu-mi invocați nimic. Codul rutier se aplică pe drumurile publice. E zonă pietonală, nu se aplică codul rutier. Asta a zis-o primarul, șeful dumneavoastră, a cărui subordonat indirect sau direct sunteți, primarul Nicolae Roibu, v-a zis-o clar în disputa pe care a avut-o cu inspectoratul de județean de poliție, cu aplicarea semnelor, acum vreo 2 ani de zile, în care el, cu gura lui, le-a zis celor de la IPJ că nu se aplică codul rutier pe zonă pietonală. O clipă, trebuie să... Hai să vedem. Da. Uite, am încercat o domn cu bicicleta și acționeze aici pentru identificare. Poftim? Da. Da, da, bine, mersi, bine. Okay. Domnul, sunteți avertizat verbal, vă rog să vă conformați cu privirea... Nu mai vreți să mă identificați, nu vreți buletin, nu vreți data nașterii, nu vreți numele, sau l-ați aflat. Considerați că v-am avertizat. Vă zici cine sunt? Nu. Cu cine ați vorbit? Nu. Domnul de serviciu. Păi, vă salut, domnul. Dar nu vreau avertisment, dați-mi amendă. Haideți să penalizați-mă acum, dacă tot m-ați oprit. Ce dracu? Arătați-mi actul ăla legal care interzice. Hai, nu vă fofilați, încercați să o ștergeți, mișelește. Hai, lasă. Am o situație care impune prezența mea în altă parte. Nu se poate. O fi alt biciclist care nu știe chestia asta și vă ce să-l amendați acum? Cu respect, vă salut. Aia, să crezi, băta. Stai liniștit că asta o discutăm altă dată. Papagali cu cioc. Inutil. Plimbă bastonul degeaba prin oraș și iau grămadă de bani.